Dansatorii de la 15 cluburi și palate ale copiilor din țară și-au demonstrat maestria în cadrul celei de-a doua ediții a concursului național de dans modern Trofeul Drobeta. Orice eveniment, orice întâlnire, noi căpătăm experiență și devenim din ce în ce mai buni. Și pe lângă acest din ce în ce mai buni, să nu uităm, aici se creează prietenii. Copiii au depășit emoțiile și au pășit pe scenă cu dorința de a câștiga. Noi suntem formația Ritmic și noi astăzi vom dansa un dans irlandez. De la 5 ani dansez și simt că plutesc și că zbor. O să dansez și vreau să câștig. Am făcut dansuri și am exersat la grădiniță. Noi suntem din Slatina Oltă, formația noastră se numește Armonia și astăzi vom prezenta rock and roll și tango. Este prima oară când sunt aici pe această scenă, dar mi se pare foarte frumoasă atmosfera, dar este puțin zbuciumată. Concurența a fost acerbă, mai ales că o bună parte din dansatori are la activ numeroase premii obținute la alte concursuri și festivaluri de gen. În plus, trofeele, medaliile și diplomele puse la bătaie au fost motive suficiente ca micuții dansatori să arate pe scenă cât sunt de talentați.